Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bun venit la un review de Bionicle Heroes. Deci, haideți să începem. Eu filmez ca de obicei ca prostul. Acesta este Fenra. Și Robert joacă, deci eu ca de obicei filmez ca prost. Așa, deci hai să începem. De unde să începem? Robert, de la Toch. Bine, dacă vrei tu la Toch. Deci la Da. Toch n-are minte. Deci, haideți să începem. Oh, fă-te-n parul. Sau Congo. Nu știu. Că uite la ecran. e mai rapid. Deci, seria... Va fi o serie aceasta, nu va fi decât un singur videoclip. Deci am trecut câteva nivele. Am trecut nivelele de la Vezok, Avac și Hecken. Da, nu conte. La pe Hali, super. Și pe Heuki. Dar Heuki nu trebuie. Aoleu, sărăcica de obicei, după cum bine știți, mă doare capul. Câteodată mă întreb dacă nu facem videoclipurile astea degeaba, pentru că n-avem violatori. Că violatori. Doamne, mă gândeam la violatori. Perversule. Da, nu știu de Un ce. pervers. Am spus că mă doare cap. Este un pervers. O să șterg asta. Te gândeai la asta? Da, nu știu de ce am vrut să zic violatori. Și că iarăși am zis violatori. N-avem vizionări, ca să zic așa mai pe scurt. Și așa nu mai știu să vorbesc. Eu vorbește românește. Româna sunt grea. Mama e de română. Mama e de română engleză. Da, cred că ați observat că vorbesc ca Dan Sky. Tu spui Serge asta că ai spus despre Minecraft, da? Știu, nu șterg. Dar oricum știu oamenii că am o serie de Minecraft, adică aveam o serie de Minecraft pentru că am terminat. Începem o nouă serie. O să postăm mâine video cu seria următoare. Mâine în cât suntem, Robert? Știu? Mâine în cât suntem? 17. E așa, pe 17 postez. După cum observați, suntem pe 17 a 6-a 2013. Azi, Mai e doar o săptămână. să termină școala! Yay! Dar eu am terminat, eu sâmbătă mă duc la mare. Deci de sâmbătă nu o să mai postăm nimic. Într-o săptămână. Da. A, De sâmbătă nu mai postăm nimic. când de sâmbătă asta. Păi și eu plec la masă. Păi da, păi da, să zic Și de Minecraft nimic nu o să mai postăm de la acel timp la mare. La soare. Pe șomerele sunt goale. și prietenul meu e prost. Mă rog. Și eu de asta merg la mare. Eu când văd o fată care e goală, zic, am orbit! Și fug. Cine 20 de ani. Am orbit! Camera timp. Robert, nu mai vorbi prostii, că o să vadă și părinții noștri filmările, așa că te bat. Chiar? Da, eu i-am arătat lui maică-mea deja de Minecraft și a zis că am vorbit cam urât. Nu mai avem voie să jurăm din cauza părinților. Mă rog. O să fac să iei. Îmi pare rău pentru toți părinții. Să se vadă ce e. Știu, o să-mi cer scuze și eu, mami, dar am zis și eu așa. Și că poți să ștergi unde poți.
E greu, trebuie să intru pe calculator și calculatorul meu are vreo 1000 de virus în el. Și nu știu ce are și telefonul astăzi. Cred că o să fie foarte greu și să postez pe YouTube videoclipuri. On the telephone. On the telephone, phone. Just say goodbye, Mamă, mai observat iarăși cu melodia asta. On the telephone. Taci, că tu ești afon. Ești un afon, afon. Dar știi cine a inventat melodia asta? Andra! Dar care e cântărețul tău preferat? Smiley, cred. Nu, Martina Stresel. Violeta. Da, frate, adică cine place Violeta? Cui place Violeta? Să dea like. Like. Pentru că mi-e lene să mai îmi dau iarăși singur like. Robert, intră și tu pe videoclip să dai like. Nu sunt membru de asta, să crezi? Nu avem vizionari. Oricum, când o să descoperi cineva, o să le spun colegilor din clasă să intre. Poate spun și la alți oameni. Cred că o să pun și pe Facebook. Apropo, eu sunt Puchia Rapid Puchia, nu, Rareș Rapid Puchia. Rapidul e echipă. Ești prost. Da, ești prost de prost. Deci, cine ține cu Rapid? Să dea like. Cine ține cu Steaua? Cea mai tare echipă, Steaua București, roșu și albastru. Culorile de suflet. De suflet are proștilor. Bine, nu ne mai certăm, adică el este listius rapidist. Dar nu ne mai certăm, deși cred că... Steaua a câștigat. Ce-a câștigat? Campionatul României. Mai comentezi? Că o să înceapă să... Deci am văzut o dată că unul înjurase de Rapid într-un videoclip și unul înjurase de Steaua într-un videoclip și a început să se certe în comentarii și nu vreau să mă umplă pagina de înjurături. Deci, mai bine nu mai spunem de nimic, de nicio echipă. Suntem neutri, deși noi mereu ne certăm pe tema asta. Mă rog. Știu, dar recunoaște că... Recunosc că ești prost. Steaua a câștigat campionatul. Mă doare unde văd de Steaua, Becali la pușcărie. Cea mai fericită zi când am văzut că Becali la... Bine, n-avea nicio vină, că n-am făcut mai nimic, dar... Și că de Becali vorbește. Dar de Copos... Copos nu mai e la Rapid, apropo. Da, nici nu-și plătea jucătorii. Păi știu, Copos e un prost și asta recunosc. Ai, de nu mai comenta și tu de... Vând Rapidul pe 1 leu. Da, era în stare să fac asta. Mă rog, dați mă din gură că plictisim, nu ți-l explic tuturor de ce crezi că nu avem vizionări și abonați. De ce râzi ca prostul? Ce-am făcut? Ți-am zis ceva. Da, mai există ceva. Hai. Oh, dar băi, se apropie de... Deci nu mai avem voie, trebuie să facem 15 minute. Dar stai că facem partea 1 și partea 2. Da, mi-au o grămadă de timp să postez pe YouTube. Bârbă. Nu bârbă, da, mă rog. Deci așa, am bârbă, liuande. Toza de. Nu uitați, în episodul viitor... Ne vom lupta cu cine? Dar cine e la Toch? Era să zic... Nidiki, da. Așa. Nu, Nidiki. Da, Nidiki. Și apoi... Cu Toch. Și apoi... Cu Zactan, cred. Nu. Ba da. Nu, la Reidec. Reidec? Da, la Reidec, cred. Da, tu joci. Că tu nu știi să filmezi. Trebuie să facem neapărat și video de Minecraft astăzi. Îl facem astăzi și îl postăm mâine. Astăzi postez ăsta cu Bionic. Mi-am amintesc de levelul ăsta. Ce amintire am eu cu levelul ăsta. Ăla nu-i Makuta? Nu, cream că e Makuta. Care? E nimic, las că... E un păianjen, cream că e Makuta.
Deci la 15 minute nu mai ai voie să postezi după 15 minute pe YouTube, Robert. Că primele 4 episoade trebuie să fie de 15 minute și... De ce? Nu știu, pe urmă poți să le faci și de un an. Să faci videoclip în una, da. Depinde. Dar oricum trebuie să mă șterg din video. Dan Sky, ai văzut cum le-a făcut. Păi da, știu, dar Dan Sky de când postează, de când lumea. Cât au trecut? 10 minute. Ne grăbim. Și 40. Nu ne grăbim. Adică, asta e că termină levelul în curând. Ne grăbim că... Da, chiar trebuie să ne grăbim, că mai sunt... e și 11. Și până ne... 11 minute! Până ne supraîncărcăm, știi cât durează. Da. Nu, că s-a datat jocul. Da, dar totuși, uite. Mă, că jumate. Nu zici ce repede se face. Acum să ne omoară. Hai, Robert, hai, că mai avem 4 minute. Niște ce? Ești... Hai. Hai, mă, taci, mă, din gură. Nu! Așa, fă-te Matoro. Matoro! Nu, îl avem pe Hongu acolo. Sigur? Are you sure? Dar și English, n-au. Hai, că mai avem 3 minute. Și mai e și filmulețul de final. O să trebuiască să fac și partea a doua, că nu te miști tu repede. Hai că mă grăbesc, da. Mai sunt 3 minute. Te-ai făcut hero, super. Mă, dar câți bani ai făcut? Așa. Hai. Taram. Dar nu se râde, ce râde așa ca prost. Și acum, asta e cea mai tare fază. Deci uite, asta, uite acum. Cât de tare! Dă-i click, că trebuie să zicem și în episodul următor ce va fi. Uite masca lui Pahatul. Click, bun. Iar acum... În episodul următor... Nu, acum ne vom updata ceva. Bine, și pe urmă zicem în episodul următor. Repede! 2 minute. La Congu. Da, poți să ți-l faci cu plus. Gata, așa acum ai să mai faci la cineva. Matoro! Ce? Matoro, mai ai să faci la Matoro. Heuki? Bine. Deci, după cum am observat, Așa. din episodul următor. În episodul următor ne vom lupta cu Nidiki. Și ai repetat asta. Deci, bună dimineața România, bună dimineața România, bună dimineața București, pe data viitoare.